Aici este un plic cu Adopt Me. Scuzați dacă se aude ceva pe fundal, dar ne uităm la Miraculos și verișoara mea face un plic cu Miraculos. Deci așa arată pe plicul cu Adopt Me. Eu l-am deschis și am zis să vă arăt și vouă. L-am deschis mai de mult, dar nu mă întrebați de ce, am uitat să vă fac, că așa este. Aici avem ouăle. Cine nu știe să vă jucați a dormi pe Roblox. Uite cum a bucit eu. O scrie în engleză, să vă arăt pe fiecare în parte și apoi o să vă arăt și ce e în plic. Cam așa arată. Hai să scoatem din plic. O să-l scot cu mâna ca să nu vedeți ce este în plic. Așa. O să iau până jocul. Deci, am scos din greșeală ouul, dar nu-l vedeți. Este un joc, da? În care trebuie să ia forme și vedeți voi, ca la școală. Asta este primul, chiar l-am scos și primul. Acum îl scot între al doilea. E un labirint. Deci cam așa arată. Așa. Aici este începutul. Un labirint trebuie să o iau pe aici și așa arată. Da, este al doilea. Și acum l-am scos în greșeală la început, dar nu l-ați văzut mai departe. Este legendar. Deci este Royal Egg. Este legendar. Deci acesta e Royal Egg. Nu seamănă ca aici. Mai că ăsta e mai mare și ăsta e mai mic. Deci are drept să semene diferit. Și înăuntru avem două peturi. Am făcut două ca să fie mai interesant. Deci, primul este vacă. Este rar. Deci, da, e bună. Așa, și numele aici este vacă. E nimic scris pe spate. Așa arată vacuța. Și mai am aici un unicorn, da? Și este legendar, tot nu mai pot să le iei, deci este bun. Și dacă asta e super drăguță. Deci, cam așa arată plicul și surprizele. Pam!